Intră următorul concurent. Acum vin. Salutare! Sasuke, ce ne prezinți azi? Știu să fac chestii ciudate cu gura. Hei, hei! Aici pe scenă? Da, ești pe scenă, dar de obicei pe centură. Beatbox, mă, beatbox, ce vă uitați așa? Atunci poți începe. Se pare că puși din generația de ziua de azi devin ce în ce mai buni. Felicitări! Ești praf. Hai mă, că am glumit. Cred că ai un viitor cu beatbox-ul. Bravo! Chiar m-ai uimit, puștule. Da, ai un da de la mine. Îmi pare rău, dar pentru azi nu pot să-ți dau decât... Felicitări, Sasuke! Hai, fugi acasă, ai 3 de da. Mulțumesc. Bună asta! Taci! Bună! Râzi de propria ta voce? Da! Bună! Serios? Bună asta! Felicitări! Ești în etapa una mărătoare, mă rog. Hai. Fugi în etapa următoare cu 3 de da. Felicitări! Îmi pare rău, dar pentru azi Se gândești la mine. nu pot să-ți dau decât... un da! Aoleu, mă băgat râsul! Un da! Câtează cineva de ceva. Da, ai un da de la mine. Bravo, ești talentat. Ține-o tot așa.